În acest experiment folosesc un balon și o seringă mare. După cum vedeți, balonul l-am introdus deja în punctul de jos al siringii și acum voi împinge până aici, până acum. Voi astupa gaura și voi trage pistonul siringii, să vedem ce se întâmplă. După cum ați văzut, balonul se mărește. Acesta se mărește datorită volumului care se mărește și presiunii care scade. Dacă am luat degetul, balonul a devenit la normal, ceea ce înseamnă că presiunea și volumul au revenit la normal. Acum, în a doua parte a experimentului, am pus balonul în partea de sus a siringii și acum voi astupa din nou gaura și voi împinge siringa. Vedem ce se întâmplă. După cum ați văzut, volumul scade și balonul se micșorează din cauza presiunii care apasă tot mai tare. Pe parcursul experimentului putem vedea că temperatura este constantă, iar volumul și presiunea variază invers proporțional.